Activez în funcție administrativă din anul 2003. Din motivul că până acum administrația publică locală nu avea delimitate terenurile proprietate publică și în domeniul statului am întâlnit impedimente și foarte mari. Nu puteam luăm la evidență contabil toate aceste bunuri și de fiecare dată când aveam controle, inspecție financiară și alte organe de control, noi cunoșteam, dar nu erau cu precizie toate aceste informații. Anul trecut am inițiat procedura de elaborare a proiectului de aprovizionare cu apa localității și respectiv pentru elaborarea acestui proiect tehnic. Terenul ni s-a plasat fântână arteziană, era nevoie ca să-l delimităm și am mers prin procedura de delimitare selectivă, care este o procedură foarte costisitoare. O altă problemă era faptul la capitolul de impozitare, capitolul de încheiere de contracte, capitolul de încheiere de contracte de cocensiune, de arendă, de vânzare, cumpărare. Proiectul de înregistrare și evaluare funciară în localitatea noastră a demarat în luna iulie anul 2022. S-a determinat, s-a efectuat o evidență clară a proprietăților. Din proprietatea publică a administrației publice locale este o categorie mult mai mare de terenuri, sau terenurile, străzile din localitate, din intravilanul și extravilanul localității, sunt terenurile aferente instituțiilor publice din teritoriu, instituțiilor culturale. Am putut depune un proiect în cadrul programului guvernamental Europa este aproape, cu selectarea unui sector de drum. O oportunitate pentru noi este faptul că delimitării, pentru că noi suntem la etapa de elaborare a proiectului tehnic pentru canalizarea localității și respectiv terenurile unde va fi amplasat stația de epurare. Elaborăm proiectul de gazificare a localității, un proiect tot foarte important pentru localitatea noastră și toate aceste oportunități sunt foarte binevenite pentru administrația publică locală. Putem acorda sprijin, cred că eu, investitorilor, pentru că deja noi o să le putem pune pe masă un teren, o informație clară despre un teren care este disponibil din punct de vedere legal și care este cu juridic înregistrat corect și legal. Alt beneficiu este faptul că deja când o să vină organele de control și inspecția financiară, clar o să le putem arăta cum se încasează impozitele, cum noi, cei de administrația publică locală, gestionăm contractele de arendă, contractele de superficii. Toate aceste beneficii ne creează și o administrație publică locală o oportunitate ca să ne dezvoltăm și să creăm și condiții bune de activitate pentru cetățeni.